Salutare, dragi mei prieteni, eu sunt Turcu, doar voi știați deja asta. Astăzi o să filmez un episod în Metin 2 Eclipse, n-am mai filmat de mult, n-am mai avut timp. Plus că nici n-am avut la ce să filmez acest joc și am fost debusolat, zilele astea am avut niște probleme. Mă rog, nu asta este important. Important este că m-am apucat să filmez și în seara asta voi pune primul episod din Metin. Mă rog, am mai spus că o să pun un episod din Metin, dar atunci n-am mai putut pentru că am avut probleme cu Sony Vegas și n-am mai putut să editez. Și vreau să fac, ce dracu mai spun, să citesc niște cărți. Vreau să fac ce și la teamă. După cum vedeți, am făcut pe armura vrăjită, pe tăișul. Dacă îmi permit, normal, dacă îmi permit îmi fac pe-uri, frate, că îmi permit. Stați așa să vedem, m-am concentrat, exorcizări, bun. Teamă, să vedem, deci teamă. Și eu, frate, deci o porcărie mâncați așa, trebuie să scot fiecare carte ca să nu le citesc pe toată data, că le citesc pe toată dată, se pune o singură carte și am mai făcut eu prostia asta, am citit, că mai am un caracter și am citit 10 aure și mi s-a pus o singură aură și are să-mi scumpe, băga mea și pula în ele. Să-mi bag. Bă, ce voiam să vă spun, frate? Voiam să vă spun de sindromul ăsta, frate, sindromul selfie cu porcul. Bă, fraților, voiați să nebuni, mă? Sincer acum. Nu am nimic cu nimeni, nu vreau să atac pe cineva, dar mi se pare, nu știu, mi se pare prea penibil să faceți poze cu porcul și să le postați pe Facebook, serios acum. Să nu mai zic de mâncatul lămâilor. Nu, deci nu, nici n-are rost să mai vorbesc. Ce dracu, mă, fraților, ați nebunit? Atenție, repet, nu vreau să atac pe nimeni, nu vreau să-mi săriți în cap, dar sunteți penibili rău de tot. Mentalitatea de turul. Mă rog, faceți ce vreți, pe mine nu mă interesează, dar mă repet încă de 10 ori, sunteți penibili rău de tot. Da. Am o experiență, am experiență. Să citesc dracu astea că așa merg. Bă, dar ce dracu, mă, frate? Să vedem că am nevoie de ceva din depozit, dar nu știu dacă am. Că vreau să bag ceva la plus, vreau să bag niște coliere. Ia uite-mă ce panoramă sunt. Doamne, ce-am făcut? A, uite, bă, că le citește pe toate, bă, ești prost? Ia uite ce mă chinuiam să le despart, tu la Doamne. Înseamnă că pe al meu timp făceam eu așa, mă, frate. Da, am încercat să citesc 10 aure, da, am vrut să citesc 10 aure și mi le-a luat pe toate, frate. Dar văd că prost, dar nu e așa. Ia uite, mă, și nu mai am concentrat. Bravo mie. Dar până una alta, ia să fac asta plus 6. Să pun dracu niște bonusuri. Talisman cu plus. Fac plus 6, că n-am perle, n-am nimic deocamdată. O să farmez, dar nu acum. Da, mă, frate, și v-am spus părerea mea despre voi. Nu știu, sunteți foarte penibili, mă repet încă de 5 miliarde de ori până înțelegeți și voi odată. O să ajungeți dracu la stadiul ăla în care nu vor mai fi mici clipulețe virale și nu mai puteți să faceți și voi ce face unul. Atunci să vă văd ce dracu o să faceți. Nebunii dracu. Am pus, mă, 5 bonusuri în pula mea. Așa. Bun. Pietre are, doar să o bonusăm puțin așa, să punem câteva bonusuri. Nu o să pun 500 de bonusuri, o să pun așa câteva, să vedem cam cum stă treaba. Pică repede, pică ușor, ia să vedem. 8 semion, 8 inteligență, 12 putere, 10 dexteritate. Dă-o dracu, nu. Ia să vedem, să cumpărăm niște scoici. Că toți sunt aici. Poate în picărea cu și niște. Așa, bravo. Bravo.
Hai mă, pula mea, o vișnie nu mai pică și mi-a decât una, mâncat să-și două albe, de pe dracu. Chiar sunt curios cât dau, ia să vedem. Un test așa, un test micuț. Ce dracu dau așa puțin? Da, mă rog. Să mai punem câteva bonusuri pe asta. 10 semiom, 12 inteligență, 5 blocare. Deci mai mult dată nici nu voiam să pice. A picat perfect, aproape perfect. Bine, n-are pătrunzător, n-are critic, dar nu-mi trebuie că e pentru farm contul ăsta. Și nu e de duel, nu e PvP, nu e nimic. Să pun niște bonusuri și pe oțelul ăsta. Să-l fac mai întâi plus 6. Ce dracu cu plus? Cum nu șarpe cu plus? Așa. Talisman cu plus. Bravo. O să le fac plus 9, dar deocamdată n-am perle, n-am. De fapt am perle, dar nu le fac acum. 1000 PV. Vreau să pun 2 KPV și 50 valoare atac. Nu mă interesează apărările pentru că ăsta, mă repet, este de farmat. Nu pic odată, mă, frate, mă, ce greu pic. 2 PV. 1500 PV. Bă, treziți-vă, bă, nu mai postați, bă, clipuri de-alea că mâncați la mâie, bă. Nebunii, drag. Nu vreau să mă lungesc prea mult cu acest clip, eu am avut ce am avut de spus. De fapt am spus ce am avut de zis. Și o să urmeze și alte clipuri, nu vă panicați. Cam atât a fost. V-am pupat. Dacă limuzina ta e o Dacie pe gaz, dacă spui că faci o bilă când ai bani tu n-agagaz, dacă trebuie să plătești și te scuzi că nu ai azi, eu atunci te put în gură, ce să-i faci, așa e în ceas. Vorbești cu adâncime, parcă ai ieșit din filme, dacă îmi vezi căcatul scos, limba de doi coți. Morții mătii, te rog eu, stai aici pe timpul meu, dar eu când mă enervezi și te servesc cu un voleu. Vrei banii mei și timp din viața mea, jelești pe aici la fel ca o manea. Hai fi atent acum, ascultă-mi glasul, că-ți dau un clar mesajul meu și plenetezi dă-n cap cu basul. Morții mătii de jardea, ți-am ghicit intenția, trebuie sună apelea, bate în ușa altuia. Proastă atitudinea, ieftină vrăjala ta, ce ai tu e boală grea. Morții mătii de jardea, morții mătii de jardea, ți-am ghicit intenția, trebuie sună apelea, bate în ușa altuia. Proastă atitudinea, ieftină vrăjala ta, ce ai tu e boală grea. Morții mătii de jardea. Și suferă penalul Calindi cu principese. Doi pumni în pizdă te bag pe sub mese. Tovarăș cu tovarășul meu, dar ce să fac dacă o ars ca un căcat împăiat? Zi, el se iar cu necaz, caz, strobul scoape și bas, bas. Bit la greu și bas, bas și mult de tras și das. Dacă-mi zic că te bat, nu pe bit, te bat, oricum ar fi te bat, beat. Zi mersi dacă te bat, beat, e bine de fapt, dacă sunt drept și te bate la vrei banii mei și timp din viața mea, jelești pe aici la fel ca o manea. Hai fi atent acum, ascultă-mi glasul, că-ți dau un clar mesajul meu și pleneteci dă-n cap cu basul. Morții mătii de jardea, ți-am ghicit intenția, trebuie sună apelea, bate în ușa altuia. Proastă atitudinea, ieftină vrăjala ta, ce ai tu e boală grea. Morții mătii de jardea, morții mătii de jardea, ți-am ghicit intenția, trebuie sună apelea, bate în ușa altuia. Proastă atitudinea, ieftină vrăjala ta, ce ai tu e boală grea. Morții mătii de jardea. Dacă ai să-mi spui ceva
ceva, spune față, nu mai da, ca și cum n-ar fi așa, morți mătii de jartea. Dacă ai să-mi spui ceva, spune față, nu mai da, ca și cum n-ar fi așa, morți mătii de jartea. Dacă ai să-mi spui ceva, spune față, nu mai da, ca și cum n-ar fi așa, morți mătii de jartea.